În anul 2013, la TVR Cluj, jurnalistul Cristian Mureșanu l-a avut invitat pe Mircea Leduit, fost consilier al Papei Ioan Paul al II-lea, care a făcut o declarație șocantă pentru foarte mulți. Iată ce a spus acesta. Romanian, or the ancestry of Romanian, is from where the Latin language came, not vice versa. In other words, Romanian is not a Latin language. Rather, Latin is a Romanian language. Desigur, această declarație a stârnit un val imens de interes și dezbateri, cei mai exaltați români pretinzând, nici mai mult, nici mai puțin, că getodacii i-au învățat pe romani latina, lucru care, fără nicio îndoială, este o prostie. În realitate, Mircea Leduit spune că limba română este o mai fidelă continuatoare a limbii străvechi din care s-a născut și latina și că, privind din această perspectivă, putem spune că mai degrabă este latina o limbă românească decât româna o limbă latină.